așez fruntea, mi-alinți visul, în poemele tale atingând curcubeul cu buzele tale. Între cuvintele tale sunt eu. Iartă-mi greșelile rătăcite. Între virgulă și punct. Când mă cerți, înoptez, precum cerul, așezând fruntea pe stelele lacrimi. Rog îngerii de cu seară să aibă în grijă să mă trezească de vreme dimineața. Și a început pământul rugăciunea, plecându-și capul. Așteaptă să înfrunzească mâinile care se simt singure, mângâind rădăcinile copacilor. Oftează și înțelege că totul se rotește mai repede ca el. Nu-i rămâne decât să aștepte cineva să-l întrebe dacă nu e prea bătrân pentru toate lacrimile pe care le ia din aceeași clepsidră, din care de mult timpul s-a săurit. Pe partea asta, da? Noi ne așezăm acolo. Sau dacă sunteți pe scaune, sunteți pe scaune, da? Jos, sunteți pe scaune. Iată. Se vede și ea la urmă. O, zice, doamne. Să nu-i cerem părerea după acum, să o lăsăm să-și revină. Știi, ai simțit ceva? S-a gândit ea cumva, așa e? Da, e frumoasă surpriză sau nu? Da. Ce-ai văzut, de fapt? Ai văzut, da? A văzut din prima ce. Da. Despre titlu știa, pentru că e volum care e lucrat de asta primăvară, gândit de asta primăvară, și de titlu știa, de concepția lui știa, dar nu știa când va apărea. Deci nu era pregătit ca să apară acum, nici de cum, dar editura Incorapar s-a gândit să-i facă o surpriză cu ocazia împlinirii celor 11 frumoși ani. Și îi dorește această carte și îi dorește multe înainte. Ea este Denisa Lepădatu, la a 4-a carte astăzi. A mai scris, a debutat exact acum un an editorial cu o carte de proză. Cum se numea? 7 de catifea. A urmat în primăvară o carte de poezie, care se numea 7 esențiale, deci deja a făcut un pas înainte. După aia o carte de povești, pe care, fiind mulți copii aici, o și recomand ca să fie citită. O găsești, pot găsi aici la bibliotecă, înțeleg. Dar și prin alte surse, probabil. Și acum, iată, la a 4-a carte, o carte de poezie, a doua sa carte de poezie, din care aș menționa, habar n-are ea, Melania Cook, o scriitoare cunoscută, membra unei scriitorilor, critic cunoscut în această țară, care declară din titlu: cred în viitorul literar al Denisei Lepădatu, așa cum cred că mâine va răsări din nou soarele. Să-ți facă pretexte. Și cu o prefață, ghici de la cine? Nu, nici într-un caz, eu sunt redactor. Hai zi, cine? Prefața vine, a doua prefață vine tocmai din Italia. De la Luca Cicola, prietenul ei, pe care l-a cunoscut asta primăvară când am mers împreună să ridicăm un premiu important al Denisei de la Milano. Luca Cipola este un traducător de limba română, cunoscut de acum în țara noastră. Chiar aseară
revista Boema a primit o cronică a Melaniei Cuc despre, fără să aibă nicio legătură cu povestea asta, Melania Cuc nici nu știa că Luca Cipola semnează și el a doua prefață în această carte, o cronică chiar despre Luca Cipola. Deci o să-l vedeți în revista Boema în următorul număr. Luca Cipola, care declară, printre altele, versurile de Nicea Lepădatu se desfac ușor, precum firele unui mărțișor, într-o poetică matură, fără să se îndepărteze deloc de temele legate de copilărie. S-ar putea spune că Denisa, copilă minunea orașului Dunărea din Galați, este mult mai în vârstă decât anii pe care îi are. O fetiță sensibilă, dar și hotărâtă, conștientă de capacitatea creativă. Am întâlnit-o pentru prima dată la Triugio, Italia, la concursul internațional de poezie Giovanni Poezia, Tinerii și Poezia în traducere, unde a câștigat un bine meritat premiu la secțiunea pentru tineri până la 12 ani. Prezența ei a cucerit publicul, și așa și fost, avem mărturii, așa, inclusiv filme, cu glasul ei duios, în fața unui microfon la care a vorbit despre cele două cărți dragi ale sale scrise până acum. Și încheie cumva, ca să nu vă citesc toată prefața, pentru că o să aveți ocazia să o citiți și dumneavoastră dacă răsfoiți cartea, încheie cu: privesc acum poza Denisei, pentru că a cunoscut-o și avem multe poze împreună, dinspre un cer azuriu din Italia, spre lanurile frumoase care mi-amintesc de România, și mă consider norocos că am auzit, prin vocea unei copile, o poezie fără timp, că am cunoscut-o pe poeta Denisa Lepădatu. Eu nu mai am nimic de spus. În carte veți găsi și o biografie a ei inclusă, în care veți afla toate premiile literare pe care le-a obținut până acum, toate performanțele sale în acest domeniu. Fiind mulți copii aici, aș menționa poate faptul că sunt convins, așa cum Denisa Lepădatu a apărut din aer, și printre dumneavoastră există talente care ar putea fi promovate, iar noi, revista Boema, Asociația Aspra, suntem oricând dispuși să promovăm tinere talente, așa cum am făcut-o până acum. Bine, Denisa este o excepție, fără discuție, dar asta nu înseamnă că nu mai poate să mai fie o altă excepție. O așteptăm cu drag. Acum să o lăsăm și pe Denisa să-și spună părerea pentru surpriza, sperăm noi, surpriza plăcută pe care i-am făcut-o. Pune mâna pe carte, că e proastă. Aseară a apărut, da? Da. Mie nu-mi rămâne nimic altceva de făcut decât să-mi strâng în palme emoțiile și... Tot poetă. Să vă mulțumesc tuturor celor care mă susțineți fiindu-mi aproape mereu. Cred că Dumnezeu, când m-am născut, m-a iubit atât de mult încât mi-a oferit talentul de a scrie. Scrisul nu este altceva decât un fel de a spune tuturor ceea ce gândești, numai că sub altă formă. El îți dă voie să visezi fără nicio limită. Și vă doresc fiecare dintre voi să aveți tot atâtea bucurii cât am avut și eu de când îmi aștern gândurile pe hârtie. Acesta a început o nouă etapă a vieții mele, gimnaziul. Și în fiecare zi, când pășesc în școală, mă însoțesc sute, mii de emoții. Uneori îmi imaginez că sunt un înger și ofer fiecărui copil bucurii. Dar alteori mă gândesc că trăiesc prea mult în lumea mea imaginară. Dar, de fapt, cred că acest lucru mă ajută să trec mai ușor și mai frumos prin viață. Și îmi rămâne
doar să mulțumesc mentorului meu, care mă ocrotește la fel de mult ca un părinte, familiei mele, colegilor mei și, în ultimul rând, profesorilor, care sper să mă susțină la fel de mult ca înainte. Aveți un cuvânt de spus? În primul rând, la mulți ani, Denisa, să-ți dea Dumnezeu sănătate și să ai inspirație tot timpul ca să scoți multe cărți de acum înainte. Și să, în primul rând, să te bucuri pe tine, să-ți bucuri familia și pe cei din jur, colegii și profesorii. Felicitări pentru această a 4-a carte și mult succes pe viitor. N-am menționat, dar avem alături de noi două poete ale orașului, ale țării, pe Mariana Cabut și pe Georgeta Oana Mosca, aici prezente, care deja au făcut un recital foarte, foarte frumos în ora anterioară la copiii care erau prezenți din clasa a 4-a, da? Da. Da. Și v-a plăcut? Da! Susțineți-mă! Foarte emoționant. Cei care au asistat pot să o mărturisească și așteptăm să o facă. Am vrea să o cunoaștem pe doamna profesoară de limba română, Denise Lepădatu, pentru că eu personal o cunosc, da? Dar vreau să ne spună dacă are de gând să o susțină pe Denise sau nu. Nu, sunt sigur că are ceva de spus. Eu o cunosc pe Denisa dinainte de a fi eleva mea și am cunoscut-o de atunci ca poet și m-a surprins foarte mult profunzimea poeziilor sale și gingășia expresivității textului ei poetic și, sincer, am avut emoții când am intrat la clasa a 5-a. E destul de greu să faci față, da, unei excepții așa de mari răsărite din rândul copiilor și am intrat cu emoție și prima dată și a doua oară, dar așa cum ați auzit-o astăzi vorbind, ginga și suav și plin de metafore și plin de expresivitate, așa e și la ora de română. Și am constatat că toți colegii ei au făcut un fel de cerc așa în jurul Denisei, în sensul în care s-au molipsit de această dragoste pentru literatură de la ea. Și atmosfera e toată în clasă, în frunte cu Denisa, la fel. Și e o adevărată fericire să intre acolo și un moment deosebit. Și cred că o să avem împreună multe bucurii. Și abia aștept ora la clasa a 5-a. La mulți ani, Denisa, mă bucur foarte tare, sper că ți-a plăcut surpriza, eu știam de ea de ceva timp și recunosc că am așteptat exact cu bucurie momentul acesta și o cunosc pe Denisa puțin și de când era o găgălice și venea, am avut-o și pe sora ei ca elevă, da, eu... Aici prezentă? Aici prezentă, exact, așa că cu siguranță vei găsi întotdeauna în mine un susținător și un cititor al poeziei tale. Și la cât mai multe cărți, Denisa, și la cât mai multe aniversări, la fel de frumoase. La mulți ani! Doamna Flăiacă, nu sunteți aici prezentă tocmai pentru a crea emoția mai mare. Vă rog să spuneți și dumneavoastră două cuvinte. Foarte multe ori, spuneam și astăzi în clasă, e inefabilul. Este o mare onoare pentru școala noastră să avem elevi atât de buni, ca toți cei de față. Este o mare șansă pentru noi, iar pentru că ea cu adevărat va fi măr de lângă drum și fără gard, cum spunea poetul, care va dărui roade și iată ce roade minunate dăruiește, noi ne-am gândit că fiind ziua ta, să-ți spunem prin vorbele tale la mulți ani, pentru că